Salut, prieteni! Internetul e plin de topuri cu mașini super economice pe diesel. La sigur toți ați auzit de renumitul Volkswagen Lupo 1.2 3 litri și fratele său Audi A2, care sunt unele din cele mai economicoase mașini vreodată produse, cu un consum real de doar 3 litri la 100 de kilometri. În aceste topuri veți auzi de asemenea de Fiat 500 și Opel Corsa cu motorul 1.3 diesel și desigur de Smart 0.8 diesel. Însă aici sunt două probleme serioase. Deși aceste mașini consumă foarte puțin, ele sunt micuțe și nu sunt practice. Dar cel mai important, nu sunt fiabile. Ce rost are acel consum mic de circa 3 litri dacă trebuie să bagi bani cu regularitate în reparații și piese? Azi vă prezint 7 mașini pe diesel care consumă în mediu doar 3-4 litri, dar și în același timp sunt moderne, sunt suficient de spațioase să poți să iei toată familia cu tine în călătorie și pe lângă toate sunt și fiabile. Iar la sfârșit veți afla de mașina care deține record și la consum și la fiabilitate. Așezați-vă mai comod și foc la pedale! Dacia Sandero, generația a doua, 1.5 DCI. Cât de straniu nu ar părea, începem cu Dacia Sandero. Noi toți o cunoaștem și o vedem în fiecare zi, fie la un vecin sau la o rudă. E ieftină, destul de fiabilă, e economicoasă și e construită de noi. Bine, nu doar de noi, dar e a noastră. Bine, nu chiar a noastră, dar cel puțin numele e al nostru. Parțial. În fine, Dacia Sandero e o mașină grozavă. De fapt, una din cele mai bune din prisma raportului preț-calitate. Consumul e super. Circa 3,8 litri în regim mixt, 4,2 litri în regim urban și de circa 3,5 litri în regim extraurban. Prețurile în Germania sunt diverse, însă pentru un exemplar în stare bună trebuie să dai cel puțin 5.000 de euro. În România e mai greu să determini starea bună, dar prețurile sunt aceleași. La final trebuie să menționez că mașina e destul de populară și iubită în Germania și de fapt în toată Europa, pentru prețul, fiabilitatea și consumul oferit. Volkswagen Polo, generația a cincea, 1.2 TDI, 1.4 TDI, Blue Motion. Volkswagen Polo e unul din cele mai vândute hatchback-uri din Germania și nu întâmplător, simpatic, practic și economicos și destul de accesibil. Versiunea 1.2 TDI Blue Motion oferă 75 cai putere și 180 Nm. Consumul e de circa 3,8 litri în regim mixt, 4,6 litri în regim urban și circa 3,3 litri în regim extraurban. Versiunea 1.4 TDI, care a înlocuit-o pe 1.2 TDI în 2014, are aproximativ același consum, însă e mult mai puternică. Trebuie de menționat că ambele motorizări sunt în 3 cilindri. Volkswagen Polo nu e foarte emoțional, însă e destul de calitativ în interior. Ce-i drept nu e un exemplu al fiabilității, dar dacă va fi deservit regulat, va face puține probleme. Prețul mic e încă un plus al micuțului neamț. În Germania poți cumpăra un exemplar în stare bună de la 4.500 de euro. În România, prețurile încep de la 5.000 de euro. Mazda 2, generația a treia, Sky Active T, 105. Mazda a construit mereu mașini care se conduc bine, orientate spre șofer și în același timp robuste. De regulă erau doar două probleme, consumul mare și rugina. Însă acest lucru s-a schimbat cu Mazda 2 generația a treia. Mașina e la fel orientată spre șofer și se conduce bine, dar în același timp a devenit mult mai luxoasă. Rugina nu mai este o problemă. Și datorită motoarelor noi pe benzină și diesel Sky Active, Mazda 2 e și foarte economicoasă. În timp ce motoarele pe benzină au un consum mediu de circa 4-5 litri la sută, versiunea diesel Sky Active D105 consumă în jur la 3 litri. Motorul diesel de 1,5 litri oferă 105 cai putere și 220 Nm și accelerează mașina în 10 secunde până la 100. Consumul e de circa 3,4 litri în regim mixt, 3,8 litri în regim urban și de circa 3,2 litri în regim extraurban. Prețurile în Germania încep de la 7.500 de euro. În România nu am găsit niciuna la vânzare. Citroen C4 Cactus, generația 1, Blue HDI 100. Citroen C4 Cactus e un SUV de ordinar. Arată interesant și simpatic la exterior. Interiorul e straniu, chiar urât după părerea mea. Și consumul e foarte mic. Circa 3,4 litri în regim mixt, 3,9 litri în regim urban și circa 3,2 litri în regim extraurban. Și nu uitați, C4 Cactus nu e un hatchback de 2 metri pe 1 metru, dar e un SUV cu 5 locuri și portbagaj mare, bun chiar și pentru un drum mai stricat. Motorul turbo diesel de 1,6 litri
oferă 99 cai putere și 254 Nm. Mașina nu e foarte iute și se conduce nu prea, însă e confortabilă și destul de spațioasă. La capitolul fiabilitate, lucrurile sunt ok, cel puțin pentru o mașină franceză. Pe aici, pe acolo poate să mai apară vreo defecțiune, însă nimic serios, dacă e deservită la timp. Prețurile încep de la 7500 de euro în Germania, cât și în România. Ford Fiesta generația nouă, 1.5 TDCi, 1.6 TDCi. Ford e o mașină destul de bună. E destul de accesibilă, destul de fiabilă și destul de frumoasă. Însă Ford are două calități grozave. De regulă se conduce interesant și sportiv, chiar și versiunile obișnuite, și Ford oferă motoare diesel cu adevărat economicoase. Ford Fiesta nu e excepție. E accesibilă, simpatică, se conduce super și e foarte economicoasă. În special generația nouă cu motorul de 1.6 TDCi, care produce 95 cai putere și 200 Nm, și cu motorul 1.5 TDCi, care produce aceiași 95 cai putere și 215 Nm. Diferența e că motorul de 1.5 l-a înlocuit pe motorul de 1.6 în 2015 și e puțin mai economicos, de circa 3.6 litri în regim mixt, 4.6 litri în regim urban și circa 3.2 litri în regim extraurban. În Germania, prețurile pentru motorizarea de 1.6 începe de la 3.500 de euro. Pentru motorizarea de 1.5 începe de la 6.000 de euro. În România, prețurile sunt aceleași. Citroen DS3 Blue HDI 100. DS Automobil aparține lui Citroen și e o marcă așa mai luxoasă, mai chic al lui Citroen. Ca și în cazul lui Citroen C4 Cactus, DS3 are același turbomotor de 1.6 litri. Prin urmare, are aceeași putere și același consum. Însă există trei diferențe foarte mari. În primul rând, DS3 e un hatchback și e mult mai mic, deși cântărește aproape la fel. Doi la mână, arată grozav la exterior, cu nuanțe sportive accentuate, și la interior e mai simpatic ca C4 Cactus. Și 3 la mână, DS3 se conduce destul de bine și interesant. Suspensia e mai rigidă și ai senzația că conduci o mașină, dar nu văsilești o barcă ca în cazul lui C4 Cactus. Prețurile în Germania încep de la 7500 de euro. În România nu am găsit nicio variantă cu această motorizare. Honda Civic generația nouă, 1.6 D-Tech. Honda e renumită pentru mașinile sale fascinante care se conduc grozav. Motoarele create de Honda nu sunt doar foarte fiabile, dar și extrem de eficiente. Și așa ajungem la Honda Civic 1.6i D-Tech generația nouă, cea mai economicoasă mașină din lume. Echipată cu un motor de 1.6 turbo diesel, care produce 120 cai putere și 300 Nm, consumă circa 3.6 litri în regim mixt, 4 litri în regim urban și circa 3.3 litri în regim extraurban. Însă dacă vei fi grijuliu cu acceleratorul, mașina va consuma mult mai puțin. Astfel, în 2015, doi șoferi pregătiți au bătut recordul pentru cel mai mic consum mediu în condiții reale de viață. Șoferii au obținut un consum mediu de doar 2,82 litri la 100 de km, pe o distanță de 13.498 de km în 24 de țări UE. Pentru călătorie a fost folosită o Honda Civic Tourer în stare absolut originală și mașina era alimentată la cele mai obișnuite pecuri de pe drum. Desigur, șoferii conduceau atent într-un regim maxim econom. Acum gândiți-vă că această Honda e o mașină foarte spațioasă, de circa 1400 kg, cu portbagaj mare și care pe lângă toate se conduce foarte plăcut și dacă trebuie repede. Mașina accelerează până la 100 doar în 10,2 secunde și atinge o viteză maximă de 208 km la oră. Însă dacă vi se pare puțin, puteți cumpăra versiunea mai puternică de 2,2 litri, care produce 150 cai putere și 350 Nm și accelerează până la 100 doar în 8,5 secunde. Consumul însă e aproape același, de circa 4,2 litri în regim mixt. În Germania, prețurile pentru exemplarele bune încep de la 8.000 de euro. În România, prețurile sunt aproximativ aceleași. Prieteni, asta a fost lista mea cu mașini diesel foarte economicoase și în același timp practice și fiabile. Un lucru important de reținut. Consumul dat de producători e un consum efectuat în condiții obișnuite de viață, la o viteză și încărcătură rezonabilă și în condiții climaterice favorabile. Dacă se schimbă condițiile, atunci și consumul poate să devieze, puțin sau mai mult, în dependență de șofer și de brand. Scrieți în comentarii de mai jos care mașină v-a plăcut cel mai mult și pe care ați procurau cu banii proprii. Nu uitați să dați un like, să faceți un share și să vă abonați la canalul Mașini Tare. Dar noi ne vedem în alt episod. Pe curând!